Lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Uneori soluția la ceea ce cauți, uneori sursa frustrărilor tale se află în ceea ce nu știi. De fapt, dacă te lupți cu o problemă și cu o situație destul de mult timp, poate fi un semn că îți lipsește o informație cheie pentru a rezolva sau a ieși din situație. Pentru că dacă ai fi avut informația, ai fi aplicat și ai fi rezolvat problema. A crede că știm totul este o formă de mândrie. Scriptura mai spune, cel care crede că cunoaște, înseamnă că nu a cunoscut cum trebuia să cunoască. Și deși voi întâlni, și n-am întâlnit, de fapt nu voi întâlni cineva care să-mi spună, cunosc totul cu gura lui. Însă, întâlnesc și am întâlnit oamenii care spun prin atitudinea lor că cunosc totul. Prin faptul că sunt rezistent să învețe orice lucru diferit sau nou. În sensul că tot ce primesc ei trebuie să fie în acord cu ce au primit în trecut. Tot ce vor auzi care e diferit sau contrar ceea ce au primit deja este respins cu o violență și o energie extraordinară. Și această atitudine presupune că undeva ei consideră că tot ce au învățat este corect și din tot ce au învățat nimic greșit nu a intrat sau n-au înțeles ei anumite lucruri greșite. Și această atitudine e cea mai des întâlnită la oameni religioși. Este doar un fapt, este doar o realitate. Și chiar vreau să te întreb, crezi că din tot ce ai învățat, totul e 100% corect? Cu siguranță nu să spui știu totul. Dar de fapt, când tu accepti numai tot ce este în acord cu tot ce ai învățat, de fapt undeva spui am învățat totul. Acum trebuie doar să adaug, să împodobesc cunoașterea mea. Am deja pomul, îmi trebuie doar să mai pun, am deja pom de Crăciun, trebuie să mai pun aici un glob, aici o ciocolată, dar am deja, până la urmă, știu totul. Există o modalitate de a măsura cunoașterea ta. Și zic asta pentru a te ajuta. Fac același lucru în viața mea. Există o modalitate de a măsura ceea ce știi și anume ce poți să faci cu ceea ce știi în lumea reală. De exemplu, cred că ieri ziceam că azi o să spun ceva
sensibil, dar cred că de fapt astăzi e doar introducerea, o să continuăm săptămâna viitoare, pentru că e o proteină prea mare ca să o dau dintr-o dată așa, trebuie să mergem încet. Deci, de exemplu, dacă te duci într-o țară și au bomba nucleară și o altă țară nu o au, îți dai seama că, ok, aceștia care au bomba nucleară au cunoștințe care cealaltă nu are. Bine, o să-mi spui bine în contextul acum, cei care au interzic la celălalt să dezvolte, știu asta, dar nu intru în detaliul ăsta, zic doar în mare așa, spui, ok, ei au cunoștință și cunoștința lor s-a tradus în ceva real. Au bomba nucleară. E super, te fac praf. La fel, și în lucrurile lui Dumnezeu, cunoștința adevărată trebuie să fie tradusă în lumea reală, să poate face lucruri în lumea reală. Biblia zice despre Domnul Iisus în Isaia 53, prin cunoștința lui, slujitorul meu va duce mulți oameni într-o stare după voia lui Dumnezeu. Prin ce? Prin cunoștința lui. Deci modul cum poți să măsori că știi cu adevărat ce ești în stare să faci cu ceea ce știi. Și farisei știau, cunoșteau multe lucruri, dar când oamenii început să-L asculte pe Iisus, zice, nu, omul ăsta nu e ca învățătorii noștri, el are altceva, vorbește cu autoritate. Pentru că au văzut nu doar ce spunea Domnul Iisus, dar ce putea să facă cu ce știa. Deci, nu trebuie să ne înșelăm că avem multe informații. Nu. La un moment dat trebuie să fim foarte onești cu noi. Să zicem, ok, cu ce știu, ce pot să fac. Și cu ce știu, ce m-a adus ceea ce știu să fac deja. De fapt, nici să nu zic cu ce știu, ce pot să fac. Nu. Cunoștința care ai adunat până acum, ce te-a făcut să faci ceea ce ai învățat? Îți spune cu adevărat ce știi. Sau ce nu știi. Când Domnul Iisus a venit, există o expresie care o să o citesc astăzi. În Matei 5, suntem tot în cartea Estere, dar cu aceste mulți chemați, puțin aleși, exemplu de sau de atitudine, vreau să merg un pic mai departe pentru a arăta ceva. Dar va trebui să am câteva proteine, ca să nu fie dintr-o dată că o să fie cam greu. Deci în Matei 5, Domnul Iisus zice așa. Versetul bun. Hai să citesc versetul 21. Ați auzit că s-a zis celor din vechime să nu ucizi. Oricine va ucide va cădea sub pedepsa judecații. Dar eu vă spun că oricine se mânie pe fratele său va cădea pe sub pedepsa judecății și oricine va zice fratele său prostule va cădea sub pedepsa soborului, iar oricine va zice nebunule va cădea sub pedepsa focul ghenei.
Ați auzit că se zice celor din vechime să nu prea cuvergi, dar eu, asta versetul 27, dar eu vă spun că oricine se uită la o femeie ca să o poftească, a și prea curvit cu ea în inima lui. Versetul 33 sau versetul 31. S-a zis iarăși, oricine își va lăsa nevastă să-i dea o carte de spărtire, dar eu vă spun că oricine își va lăsa nevastă în afară numai de pricină de cuvinte, îi dă prilej să pracuvească și cine va lua de nevasta pe cea lăsată de bărbat, pracuvește. Versetul 33. Ați mai auzit iarăși că s-a zis celor din vechime să nu juri strâng și să nu împlinești fața de Domnul juramitele tale, dar eu vă spun, ați auzit, dar eu vă spun. Ați auzit, dar eu vă spun. Când Domnul Iisus vine și vorbește noroadelor și cu siguranță când îi învăța pe ucenici, el știa foarte bine că ei au primit deja anumite informații. Ei au auzit deja predici. Ei au primit deja învățători din Torah, din cuvântul lui Dumnezeu. Dar în același timp a știut că unele lucruri care au primit, care ei cred că le știu, ei nu le știu cum ar trebui să le știu. De exemplu, nu numai că unele lucruri nu le știau cum le știau, de exemplu, să nu ucizi. Știa că în mintea lor înseamnă, ok, nu omori un om. Și știa că ei nu știau că e mult mai adânc decât atât. Că omul nu este făcut doar dintr-un trup. Este trup, suflet, duh. Și când Dumnezeu spune lui Adam, în ziua când vei mânca, vei muri, Adam a murit în ziua când a mâncat. Dar nu partea lui fizică, trup a murit. Dar o altă parte din el, imaterială, dacă pot să zic așa, a murit pe loc. Și când Dumnezeu a zis să nu ucizi, oamenii se gândeau mereu la trup. Domnul Iisus vine zice, pe stai așa, cu cuvintele tale poți să ucizi. Trupul omului trăiește, dar cuvintele tale au ucis ceva din el. Ați auzit, dar eu vă spun. Pentru că există lucruri care le-am auzit, dar nu am auzit, de aceea am auzit a fost vârful icebergului. Domnul Iisus vine, merge mai adânc. Deci Domnul Iisus știe că cei care l-ascultă au auzit anumite lucruri, dar care nu l-au înțeles în adâncimea lor. Apoi putem merge mai departe. El știe că oamenii care l-ascultă, unele lucruri au auzit bine, dar nu l-au înțeles în adâncimea lor, iar alte lucruri au auzit anumite lucruri care sunt greșite. Nu o să mă duc să citesc ca să nu fiu lung azi. De exemplu, spune la farisei, este scris să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta, dar voi, spuneți dacă cineva spune la părinții lui, cu ce aș fi putut să te ajut, să te asist, este corban, adică predată lui Dumnezeu, a scăpat să se mai îngrijească de părinții lui. Și Domnul se zice, și așa ați înlocuit cuvântul lui Dumnezeu, porunca lui Dumnezeu, cu tradiția voastră și zice, faceți multe lucruri de genul acesta. Cine făceau asta? Farisei. Și cine erau farisei? Învățau poporul.
Deci știa că unele lucruri care au primit poporul, unele erau corecte, dar poporul nu l-a înțeles în toată adâncimea lor, iar altele erau pur și simplu greșite pentru că erau invenții ale oamenilor. Și o să mă opresc aici, azi, nu o să fiu lung, și vreau să te întreb. Adică tu singur să te întreb. Crezi? Aici nu vorbesc de mântuire. Vorbesc de ceea ce lucrurile care le crezi, care le-ai auzit, care le-ai adunat. Crezi că din tot ceea ce știi, totul este corect? Sau din tot ceea ce știi, există lucruri care le-ai auzit bine, dar nu le-ai înțeles în adâncimea lor? Și există și lucruri care ai auzit, dar care sunt pur și simplu tradiție, nu este chiar cuvântul lui Dumnezeu. E foarte important să răspunzi la această întrebare. Că dacă, de exemplu, consideri că nu ai niciuna, nici alta, adică dacă consideri că tot ce ai auzit ai înțeles în adâncimea lor și dacă consideri că tot ce ai auzit e doar cuvântul lui Dumnezeu, nu s-a strecurat nicio tradiție ale oamenilor, atunci eu personal nu pot să te împărtășesc. Adică n-am ce să-ți împărtășesc. Știi deja totul. Dar dacă poți să recunoști sau dacă poți să vezi că da, s-ar putea din lucrurile care le-am auzit, unele nu le-am înțeles în adâncimea lor. Da, s-ar putea din lucrurile care le-am auzit, unii să fie tradiția oamenilor, nu porunca lui Dumnezeu. Atunci poți cerceta, atunci poți mai departe să înveți și în mod real să progresezi. Eu știu că în ceea ce știu există ambele. Dar cercetez Scriptura pentru a îndrepta. Căci cuvântul lui Dumnezeu este inspirat de Dumnezeu și de folos pentru a îmbărbăta, a învăța, pentru a îndrepta. Și asta încerc să fac. Nu am toate răspunsurile. La săptămâna viitoare, o cercetare care am avut în Scriptură, care o văd în Scriptură, o voi împărtăși cu tine. Și tu singur vei judeca dacă îți va fi de folos sau nu. Ce pot să zic? Să reții ceea ce este bun, ceea ce te poate zidi, ceea ce te poate ajuta. Astăzi mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze.